Eu am făcut un tratament din interior cu colagen și vitamine timp de 3 luni și în plus am folosit kitul tricosalul pe exterior, care între scrubul, care vine aplicat și folosit de 2 ori pe săptămână, șamponul, tot așa la fel, trebuie folosit o dată de 2 ori pe săptămână, și loțiunea care vine aplicată pe rădăcina părului zi de zi în decurs de 8 săptămâni. Pe urmă facem pauză și dacă e nevoie repetăm tratamentul. Această loțiune nu doar stopează căderea părului, dar regenerează creșterea, stimulează creșterea. Și acum pentru menținere alternez sau fac venere care un grup mare de vitamine și în plus colagenul marin sau colagen plus vitamine, pentru că noi suntem exact așa ca florile. Cum florile au nevoie să fie îngrijite zi de zi, așa exact și corpul nostru. Nu e destul să avem grijă astea 3 luni și atât. E nevoie să avem grijă zi de zi. Asta vei avea rezultate extraordinare și la pielea ta mai frumoasă, și la păr, și la sănătatea ta.